Please, have a seat. And let's start the class by trying to remember what we reviewed last week, what was covered, and your summaries about the lesson, as I am pretty sure that most of you do have an opinion about both sides of the story. Am I right? Good. Let's begin then. Come on. Hey! La la la, tra la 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 la. Opa! Ce-i asta? Un indicator? Rai și iad? Să vedem un pic. Eu vreau să merg în rai, nu în iad. Of, dar e greu să urc în sus. Nu știu dacă voi reuși. Mai bine mă duc pe drumul celălalt, că e mai ușor și duce jos.